că se filmează. Ha? O poză, te rog. O poză! Are spate o manivelă. Uite-mă ce spontan, mă, frate, ce spontan a apărut treaba asta. Claxonat, se aude claxonul în poză. Oho! Se aude? Haideți că vă duc pe tot sus deodată. Mai pe mine separat, da? În cutie. Da, ne întâlnim sus. Hai. A, păi mergeți cu ăsta? Da, da. Dacă e albastră, mergeți cu tricoul, da? Simona? Cum e? Ha? Ana, du-te și ia... A mea unde este atârnătoarea asta? Nu ți-ai luat atârnătoarea? Mersi. Ei, cu bere s-a dus deja. Și așa e de nu poți să bei, că mai grisi. Da? Am trecut-o în contul meu. Bă, da, ai vândut o antenă? Ce ai făcut? Da. Am supărat. Ziua și antena produce. Asta aia mică, nu, trebuia să fiu țigan să-i zic că mă încurcă, dar ai la altă mă încurca. I-am ținut și din poza aia, știu că nu e, dar... Dar nu e aparatul meu, e a lor. Nu-or da și nouă poza, nu-or fi așa de... Ia. Vă dau și filmele, mă. Vă dau și filme. Na. A, nu e 3D? Ba da, A, așa zic. Full HD. La el nu mai Full poate să-mi HD. vadă nimic dacă nu e Full HD sau 3D, la el nu mai există. Păi, Giulio, ceva. Cioccolată. Bine. Și tu de ce? A, tu iei tricoul El ia tău? pe al lui de șef de club. Eu am, da, și n-am. Uite să ai soane, te rog. Da, mă, e cu soanele. Dacă te-ai uitat, te mai uiți. Haide. Dă-mi pe al meu. Da. Pe al de băieți. Să nu le iei pe al de fete. Ia, flutură ceva. Super tare. Ăla ce facem? Vrea să meargă cu aia? Ha? Da. Bonjour, madame! Vreau să testez dacă ai stabilizator de imagine. Are. Purtătorul de stag? Nu, că este din Geurice. Este, Nu stă. ea este Port Drapeaua. Da, bine că m-am bat pe tine. Auzi, voi și eu ceva mai înalt ca tine. Hai mă, e greu așa. Ah. Nu ține de jos de acolo, chiar de jos. Pe unde să țin eu pe motorul ăsta, mă, de jos? Oh, cu motorul, beton. Da, atenție la file de telegraf. Alerg după voi. Ce să facă De ce băiatul mă ăsta? pune pe mine camera? Ha? Cu ce club? Cu ce club, chiar? Băi, Violeta, cu ce club? Nu mergem cu niciun club. Care-i club, mă? Băi, lasă-mă cu cluburile de, băi. Nu, că așa o scoși pe adunare în fiecare an. De care, băi? De club, Ervie? Nu vrem, băi, de club. Atunci îi dai pețe Păi la noi clubul suntem lui. cu clubul lui, mă. Dar n-are pentru Are, mă, cum să n-aibă. Am să-i Da. făcut imaginea. Stai, să-i spun.